actor Ponta de din CAS, două momente în care a negociat cu Liviu Dragnea. Fostul premier Victor Ponta a dezvăluit, într-un interviu pentru Stiri pe surse ro, două momente în care a negociat cu Liviu Dragnea, în anul 2016. Se eliberase funcția de președinte al Camerei, după ce plecase Valls Bonea. Dragnea m-a chemat, i-a zis dacă vreau să preiau funcția i se ajut PSD-ul în campanie. Nu vei spune Daciana când a auzit ce iar mentor la Dragnea, mai avea pâini pleca de acasă. A sunt femeile, de multe ori sunt mai inteligente decât noi. Eu i-am spus lui Dragnea ce dacă iau funcția asta, o iau pentru ase luni, ce nu e visul meu să fiu președinte la Cameră. A început campania, i-am plecat în prima zi de campanie electoral la Slatina, la domnul Paul Setenescu. A zis Setenescu ce este alături de noi Liviu Dragnea, aplauzele au fost slabe, iar când m-am prezentat pe mine s-a ridicat lumea în picioare, m-a ocupat. Dragnea a stat doar 10 minute, i-a plecat. Cred ce s-a enervat, pentru ce apoi nu a mai mers alături de mine în niciun ordinar. După alegeri a zis Liviu Dragnea să facem alegeri pentru funcția de președinte al Camerei. Eu i-am zis, Liviu, pe inimă am vorbit ce eu voi prelua funcția? El mi-a zis, m-a chemat ambasadorul SUA, mi-a zis ce nu poți să fii tu. I-am zis, băi, Liviu nu mă mini ce i-a zis ambasadorul. Mă enerva, ce, le spun eu pe ambasador. Evident ce nu-i zisese nimic ambasadorul. Înainte să se organizeze alegerile la grup, la PSD s-a organizat un comitet executiv, în care doamnele lui Dragnea au spus că-l iubesc pe Victor Ponta, dar nu poate fi el președinte la Cameră. Până la urmă, Dragnea a zis să nu mai facem nicio numire, eu l-am zis ce sunt ei penibili, adică nu mai numim pe nimeni doar ca să nu fie Ponta. M-am retras eu, l-au pus interimar pe Florin Iordache. Liviu Dragnea îi păstra funcția pentru el, a declarat Victor Ponta, pentru Stiri pe surse ro. Ulterior, Victor Ponta relatează cum a fost redactat programul de guvernare al PSD, din 2016. Am avut o discuție cu Dragnea la mine acasă, în octombrie. Mi-a cerut să mă implic în campanie, să lucrez la programul de guvernare, să fie bine, să fim din nou echipă. N-am prea lucrat la programul de guvernare. La programul de guvernare a lucrat Darius Vâlcov. Eu am citit programul de guvernare după, împreună cu domnul Teodorovici, ne amuzam ce dacă aplicăm toate prostiile alea ajungem ca în Venezuela. Nu aplic nici Teodorovici programul sta de guvernare, ce el face altele, nu mecherile alea de acolo.